Bună tuturor! Astăzi am primit un super colet de la Pharmacy și pentru că nu am mai postat niciun videoclip de foarte mult timp, m-am gândit să fac un unboxing și să vă arăt ce mi-am comandat. Am comandat un șampon cu usturoi și capixil de la Dr. Tuna, masca din aceeași gamă. Am comandat un șampon pentru bărbați. Am comandat două creme cu aloe vera. Îmi plac foarte tare, hidratează intens pielea. Mi-am comandat 3 săpunuri lichide pentru mâini. Acesta este cu portocale roșii. Acesta este cu ulei de argan. Iar acesta cu extract de alge. Mi-am comandat un detergent lichid pentru vase. Un spray pentru picioare. O cremă de călcâie intens hidratantă. Am comandat un body scrub cu zahăr brun. O cremă modelatoare pentru păr întins. Am comandat un primer pentru ochi, un fard de plioape, am comandat un ruj BB, am comandat un corector lichid, un creion dermatograf, un eyeliner, bineînțeles mi-am comandat un set de 25 de catalogele noi, bineînțeles. Și nu în ultimul rând, mi-am comandat noul parfum Hera, foarte mult așteptat. Și nu e doar unul, sunt 5, plus unul gratis. Deci în total am 6 parfumuri Hera. Așa. Am primit o mostră și încă o mostră pentru probabil viitorul nou parfum. Și am să desfac parfumul să vedem cum arată și sticla. Miroase excelent de bine. Așa arată sticla. Arată foarte bine. Și mirosul este pe măsură. Vă recomand cu mult drag aceste parfumuri. Sunt unele dintre cele mai frumoase de la Pharmacy. Și pentru comenzi vă aștept în privat. O zi frumoasă tuturor!